Teatrul Național Radiofonic prezintă. Cizmarul și diavolul. Comedie de Norman Ginsbury, după o povestire de Anton Pavlovich Cehov. Traducere și adaptare radiofonică de Alexandru Martin. Ajunul Crăciunului și uite-te la mine. N-o să termin gheata asta la timp. Uite-te, uite-te la mine, uite. Arăți exact ca întotdeauna. Nespălat, nepieptănat și puțin davon. Păi da, n-ar trebui să arăt ca întotdeauna. Mai ales în ajunul Crăciunului. N-ar trebui să muncesc pentru burtă la fel ca întotdeauna. În niciun caz în ajunul Crăciunului. Ar trebui să fiu și eu afară, în stradă, să cânt, să dansez ca toți ceilalți. Deschide fereastra. O să se stingă lampa. Deschide. Ia-uze. Ascultă. Toată lumea se bucură în afară de mine. Ori de câte ori aud pe cineva că se veselește, devin mai nenorocit. Dacă n-ai mai bea atâta vodcă... Păi da, toată lumea afară, numai eu nu. Câte ziua de lungă stau aici și cos și ciocănesc, iar cos, iar ciocănesc. Chiar și acum, uite, în ajunul Crăciunului, muncă, iar muncă. Băutură și iar băutură. Închide fereastra. Ia. Dacă clientul acela din strada Colocni nu m-ar fi amenințat că o să-mi sucească gâtul în cazul că nu îi termin ghetele până dimineața, aș fi fost și eu afară ca toți ceilalți. Auzi, toți petrec, toți în afară de mine. Dar niciunul dintre ei nu e atât de beat ca tine. Beți sau treci, toți petrec. Numai eu muncesc până cap pentru... Dracu, știe cine. Banii, ei sunt la baza, la orice ce. Dacă nu îi ai, nu te poți bucura. Așa că trebuie să cos, să ciocănesc ca să pot câștiga câțiva gologan să mă bucur și eu. Niciodată nu primesc când sunt de ajuns. Indiferent ce fac, niciodată nu capăt bani de stăi. Oricare altul are bani ca... Că nu mai știe ce să facă cu ei, numai eu nu. Nu sunt decât un amărât fără nimic. De când n-am mai băgat în mine ceva cu adevărat consistent. Nu există în tine niciun locșor pentru ceva consistent. Totul e plin de lichid. Acum aș putea să mă culc. N-am voie. Aș putea să merg la culcare, spun, dar... Sigur, un somn scurt m-ar face să uit cât îmi este de foame, dar nu trebuie. Dacă mă duc la culcare, clientul meu rămâne fără ghete, iar eu fără bani. Îi urăsc pe toți, dar mai ales pe cel din strada Colocni. Ăsta e ăla cu părul negru? Da, are și o față galbenă așa. Cu ochelari fumurii, nu? Da, și are și un nume oribil nemțesc, pe care nimeni nu-l poate pronunța. Nimeni nu știe de ce trăiește. E mister. N-a mai fost pacit de mult. Nimeni nu știe nimic despre el, nu? No, e foarte misterios. Dacă vrei să știi, acum 2 săptămâni m-am dus să iau măsură pentru ghete. Așa. Numai cel văd cum stătea pe dușul mea, zdrobind ceva într-un mojar. Înainte chiar de a putea să-i dau bună ziua... A explodat totul. Ne-ai mai spus asta. Dar pretutindeni așa era o lumină roșie, strălucitoare și un fum roșu, o putoare de pucioasă și de tenar. Am strănutat de 5 ori. Era foarte misterios, după părerea mea, era un mister. Adică... Mine sună diavol. Da, e bine, slavă Domnului. Ghetele lui sunt aproape gata. Bine că le-ai terminat. Stai să mai ia. Și sticla de vodcă e gata, slavă Domnului. Da. Aș vrea să vină să-și ia ghetele. Da, iar eu aș vrea să vină să-mi plătească banii. Iată ce vreau eu. Banii, toată lumea e bogată, în afară de mine.
Toată lumea are case mari, trăsuri, haine de blană, în afară de mine. Are bacnote de sute de ruble. Numai eu nu. Nu mi-ar păsa dacă li s-ar prăbuși casele, dacă li s-ar răsturna trăsurile în râu și le-ar lua foc bacnotele. Iar blânurile să ajungă jegoase. Nu mi-ar păsa. Dacă ar exista o dreptate în lume, bogați ar trebui să ajungă cerșetori, iar cerșetorii ca mine să devină bogați. Eu aș fi cel mai bogat. Aș face pe grozavă față de ei, iată ce aș face. Le-aș arăta eu lor. Deschide ușa. Deschide o casă, putem și noi să vedem ce mai se întâmplă pe afară. O să se stingă lampa și vine și frig. E, fine frig. Lasă, o deschid eu. Uite la ei, uite cum își mai mână sările. Toți au în burtă câte o bucată mare de șuncă și vodcă. Zeci și sute de sticle de vodcă. Hei! Îmbuibaților, hei! Intrăm ca să te țin murdar ce ești. Veți-te în fară, gâmpaciule! Ce priveliște, tocmai în ajunul Crăciunului. Ascunde-ți fața, murdară, veți-te! Asta-i milostenia lor din ajunul Crăciunului. Ce mi-ar place de s-ar sufoca cu toți. Mâncându-și prânzul Crăciunului. Știi pe cine am întâlnit ieri? Pe cine? Pe Cuzma Lebediotkin, idiotul. Idiot? Da. E acum patron de cizmărie, e aproape ca țarul de bogat. Asta nu e pentru că s-a însurat cu o femeie care e tot atât de bogată ca țarul. Știi ce mi-a spus? Ce? Acum am acum oameni care lucrează sub comanda mea. Apoi a continuat și uite-te la tine, ești încă un nimeni, un cerșetor. Așa mi-a spus. Așa. Și tu? Hei, ce-ai răspuns? Păi eu ce zic? Nimic. Nimic? L-ai lăsat să-ți vorbească în felul ăsta și nu i-ai spus nimic. I-am ignorat spusele. Da, cum l-ai lăsat să te insulte și n-ai spus nimic? N-am, cum? N-am spus nimic, dar l-am scuipat în de ochi. Și el ce-a făcut? M-a trântit la pământ. Când m-am ridicat, el dispăruse. Am să-l găsesc eu, însă o să vezi. Acum ai să... Ceea ce am nevoie acum e un somn bun. Acolo. Cine e? Am venit. Clientul meu din strada Colocni. Bun, îmi face o deosebită plăcere să vă văd. Sărbători fericite. Bă, ce frig s-a făcut. Ona. Iată ghetele dumneavoastră, domnule. Sunt gata de mult, vă aștept. Ia să le încerc. Da, desigur. Luați loc. Ajută-mă să mă descarc. Da, bineînțeles, domnule. Domnule, trage! Trage, dar nu iese. Nu așa. Ureu. Așa și va... Iată că ați dat. Păi, piciorul dumitale e... Ce cu el? Dar nu e... E o copită! Doamne Dumnezeule! Cine era cea care a fugit afară? Maria, e soția mea. De ce a luat-o la fugă în felul ăsta? Și tu ce bolborosești acolo? Cine ar putea să o învinuiască? Adică, știți... Ei? Băi, trebuie să admiteți că e un pic șocant. Atât de neașteptat. Știți, oamenii spun că cea mai păcătoasă și cea mai îngrozitoare persoană de pe pământ... Doamne, e dracu.
Dar eu nu sunt atât de sigur. Cum adică? Nu cred că dracul e chiar atât de negru, cum se spune. Nu, domnule, eu nu cred. Știu că are copite în loc de picioare, cum știu că poartă o coadă sub hainele astea. Scuzați-mă. Bă, rog, eu personal nu mă număr printre deștepți, dar el are mai multe minte și educație decât oricare din studenții aia de la universitate, care dau târcoare pe aici, făcând pe grozavii cu cărțile lor purtate sub braț. Ori fi având ei cărțile sub braț, dar au și sticle prin buzunare, cum și rumeguși în cap. Oricum îți mulțumesc pentru compliment. Prietene, sunt sigur că a fost sincer. Dracu știe cum să-și utilizeze creierii, ceea ce este foarte important. Niciodată nu-i lasă să ruginească. Știi că îmi placi, domnule Cărtace? Ești o persoană foarte receptivă. Ce aș putea face pentru dumneata? Hai, nu te sfii, hai! Nu-mi place să cer. Oamenii care nu cer, nici nu primesc. S-ar putea să nu mai întâlnești o astfel de ocazie. Da, e adevărat. Prea mic atunci. Da. De când eram mic, i-am invidiat pe cei bogați. După părerea mea, toată lumea ar trebui să fie egală, pe cât posibil de egală. Ar trebui ca toți să trăim în case mari, cu servitori, să ne plimbăm în propriile noastre trăsuri, toată lumea. De ce atunci ar trebui ca eu să continui a fi un biet sărman cizmar pentru tot restul vieții? Răspundeți-mi la asta. Răspunsul e simplu. N-ar trebui. Păi da, eu sunt eu mai prost decât Kuzma Lebediotkin? În mod sigur nu ești. Pifeteți? Ceea ce sau nu credeți, dar el are o propria lui casă și nevastă sa poartă pălărie. Da, chiar poartă? Acum uitați-vă la mine. Vă rog, uitați-vă. Păi sunt tot atât de bun ca și el, ori nu? Mai bun. Păi am ochii la fel ca și cei bogați, am urechi, uite-te nața, un cap, un spate, o față, sunt tocmai ca și ei. Așa că de ce ar trebui ca eu să mă spetez muncind în timp ce ei trăiesc în huzur? De ce sunt însurat cu Maria în loc de o doamnă care să miroasă parfum? Maria e foarte bună, să gândiți. Eu n-am spus că nu este și muncește din greu, dar nu are educație. Nu are. Și este neîndemânatică. Iar dacă discut politică sau altceva inteligent, ea este în întâmplare prin apropiere și întotdeauna intră și ea în vorbă și spune o mulțime de fleacuri în fața celorlalți, făcându-mă de rușine. E foarte greu pentru dumneata, foarte, foarte greu. Acum înțelegeți poziția mea? Da, te înțeleg. Ai toată simpatia mea. Și acum, ce ți-ar place să fac pentru dumneata? Domnule drag, vă rog să fiți așa de bun și să mă faceți un om bogat. Să cunosc și eu cum e când am băutură cât vreau, fără să se încrunte nimeni la mine. Să știu și eu cum este când ai o femeie care miroase a parfum. Desigur, îmi cunoști condițiile. Păi... O trebuie să-mi dai în schimb sufletul tău. Asta e tot, tot ce-ți cer. Păi, eu... Uite, am încontrat un buzunar. Iată-l. Citește-l. E cât se poate de cinstit. Eu îți garantez că îți dau tot ce-mi ceri, iar în schimb, tot ceea ce îți cer e sufletul tău. Se spune că dracul n-are nicio lețcaie. Când mi-ați comandat perechea de ghete, nu v-am cerut plata în avans. Un om de afaceri execută comandă pentru satisfacerea clientului sau înainte de a-i cere plata. E în regulă și așa, nu să despicăm acum firul în patru. Și acum pregătește-te! Până la urmă, cel care va plăti, tot dracu va fi. Ah,
ce e asta? Ia te uite ce mai cameră. De când mama m-a făcut n-am văzut atâta lux. Uitați-vă la mine. Ce mai haine. Port o vestă fantezii. Eu cizmarul de ieri într-o vestă fantezii. Dar voi cine sunteți? Valetul dumneavoastră, domnule. Valet? Nu mai spune. Și tu, fetiță? Sunt camerista dumneavoastră, domnule. Camerista mea? Hai că-i bună asta. Poftiți la masă, domnule, și bon appetit. Cum? Ce-i spus? Poftă bună, domnule. Aha. Dar ce mănânc eu aici? Friptură de berbec, domnule. Și beți vodka. Său? Prea bine. Mai umplem paharul. Ce spuneai că mănânc? Friptură de berbec cu sos de ceapă. Da. Vă aduc felul următor. Aceștia sunt castraveți murați? Lapte de capră de angora. Foarte bun, foarte. Ai niște glezne foarte drăguțe. Da? Vă mulțumesc, domnule. Felul 2, domnule. Unde a plecat camerista? Numai până la bucătărie, domnule. Dar de ce mi-e friptura de berbec? Trebuie să faceți loc și pentru gâsca asta, domnule. Gâscă? Friptură de gâscă, domnule. O mâncați chiar acum. Friptură de gâscă. Friptură de gâscă cu piure de castane, felii de șuncă și ficat de rață. Piure de castane. Felii de șuncă. Fica de rață. Dar ce ai acolo, fata mea? Cotlet de porc, pane orfo. Asta ce mai e? Cotlet de porc cu sos de hrean. Numai că n-am terminat gâsca. Trebuie să lăsați loc și pentru cotletul de porc, domnule. Da, prea bine, așa am să-și fac. Mai toamnă-mi vodka. Prea bine. Unde pleci? La bucătărie, domnule. Ai un funduleț delicios. Mulțumesc, domnule. Păi cere să-l pleznești, da. Așa. Nu lăsați cotletul să se răcească, domnule. Ce, te-ai și întors? Da, domnule. Ce ai mai adus de data asta? Grâu fiert prăjit în grăsime de gâscă, domnule. Păi da, am terminat cotletul. Iar pleacă. Trebuie să lăsați loc și pentru grâu, domnule. E delicios. Acum ce mai aduci? Omlete, domnule, cu ardei graș, ciuperci și usturoi tocat. Bine, sunt abia la jumătatea porției de grâu fiert. Dar nu o să puteți spune nu, omlete. Bine, ai dreptate. Nu pot. Extraordinar. Fata mea, spune, suntem în cer. Oh, tine! Să-i ferească prea întunecimea sa, domnule, nu suntem în ceruri. Bine, dar nicăieri, în altă parte, nu o să găsești o astfel de mâncare. Oh, ba da, domnule, se găsește. Acest prânz a fost pregătit în cuptoarele proprii ale întunecimii sale Skaraotski. Ce ai mai adus? Ficat de vițel în sos, domnule. Prăjit în cuptoarele proprii ale întunecimii sale? Da. Desigur, domnule, întunecimea sa Skaraotski conduce totul. Ia te uite! În cazul dumneavoastră, însuși întunecimea sa a întețit focul. A întețit focul? S-a fi făcut el asta? Ce, iar? Plăcintă de ceapă, cu napi, depușit în gvas. Asta oricum își face loc. O voi servi. Și miere. Mierea, las-o acolo. Ce? Un prânz gustos, e foarte gustos, într-adevăr. Nu prea încărcat. Ar fi fost drăguț dacă și Maria ar fi putut împărți prânzul cu mine, da? Dacă ea a tulit-o afară de cum l-a văzut, ce să... Oricum, ar fi fost nepotrivită. Nu știe să se poarte în societate, sărmana femeie. Ca să vă spun adevărul, Maria... N-are niciun pic de maniere, absolut deloc. Însă nu e vina ei. N-a avut niciodată vreo șansă, nici educație.
Păcatul e însă că ea nu-și dă seama de asta. Niciodată nu va învăța să stea la locul ei. Felul în care femeia asta se vâră cu pălăvrăgeala ei de fiecare dată când discut politică e destul de neplăcut. Nu face decât să se dea de gol în fața oamenilor și mă face ridicol, ce să... Vă salut! Dar de unde s-a apărut? Ei, Feodor Pantelici Nilo, cum ți-a plăcut prânzul? Destul de bun, bunicel, da. Friptura de berbec a fost cam fibroasă. Gâsca cam grasă, ficatul era ars pe o parte, dar nu mă plâng. Toate la un loc au fost destul de bune. Păcat de Maria că n-a fost aici să le împartă cu mine. Maria? Da, soția mea. Femeia care a fugit afară când ne-a văzut picioarele? Da, da, nu trebuie să o învinovățim pentru atâta lucru. Își are și ea părțile ei bune, chiar dacă perorează asupra unor subiecte despre care habar n-are. Dumneata, poți să o faci mai bine ca Maria, așa? Da, în unele privințe presupun că pot. Ai face-o chiar foarte bine, dacă ai ști ceva despre asta. Ascultați, am remarcat tocmai calitatea ghetelor cu care m-am trezit încălțat. Mă întreb cine le-a făcut. Eu, în mod sigur, nu le-am făcut. Așa, nu? Le-a făcut Kuzma Lebiotkin, domnule. Aha, iată, chiar el le-a făcut? Da. Ia trimite-l să-l cheme. Dacă așa vrei, prea bine. Iată-l în fața ta! Aveți vreo poruncă pentru mine, domnule? Mai ai curajul să vorbești? Stai în bancă ta și arată puțin respect, idiotule! Da, da, domnule. Să nu îndrăznesc să mă argumentez că smut fălcile din loc! Am înțeles, domnule. Iar acum ce vrei? Păi, dumneavoastră ați trimis după mine. Și cum nu mi-ați plătit perechea de ghete pe care o purtați? Nu ți-am plătit ghetele? Îmi place impertinența asta. Ieși imediat afară de aici. Valetule! Valetule! Pocnește-l! Pocnește-l! Dă-i una! Dă-i una! Dă-i! Aruncă-l imediat afară! Ieși! Prietene, am nevoie de bani. Privește-n portmoneu. Cât e aici? 500 de ruble. Oh, nu merit mai mult decât atât. E, atunci poftim. Portmoneul acesta. Aici cât este? 1000 de ruble. Nu-i de ajuns. No. 20.000 de ruble ar fi îndeajuns? Da, asta mai seamănă la ce voiam. Nu-mi intră în buzunar. O vom aranja și pe asta imediat. Imediat! Poftim un safe! Băgați banii acolo, poftim cheile. Da. Da, trebuie să încui. Vei găsi bani și mai mulți în fiecare cameră din casă. Ține ușile încuiate. Ai dreptate. Iată-mă bogat. În sfârșit bogat. Da. Iar acum am să-ți ofer ceva mult mai valoros decât banii. Ce? O nouă soție. O nouă soție. Dar e chiar frumoasă. Te arată ca o doamnă. Și miroase atât de frumos. Ai discutat vreodată politică? Cu soțul meu niciodată. Asta e apreciabil. Miroși a parfum. M-am parfumat. Eu, așa, deci vină la mine și stai pe genunchii mei. Așa e bine, drăguț și confortabil. Ești seducător. Da, acum ai putea să-mi dai un sărut dulce și lung. În
mâncă. Ai multe, ai multe, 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 multe. Domnule client? Da, domnule? Nu crezi că e cazul să, să pleci? Am plecat. Am plecat! Scumpul de el mi-a lăsat o minunată cutie de bomboane. Hai, servește-te. Mulțumesc, soarță, m-am răzgândit. Nu servesc. Spune. Nu servesc. Dă-mi cutia să o pun bine, știi că am indigestie. Ia o pastilă de mentă. O să-ți facă foarte bine. Lasă că nu-i nevoie. S-a făcut târziu. Nu crezi că e timpul să ne culcăm? Nu, dragul meu, nu încă. E mult prea devreme. E de vreme? Bineînțeles că e de vreme. Nimeni dintre cei cu o poziție socială nu se culcă înainte de miezul nopții. Mi-am adus aminte. Știi, suntem bogați. O mulțime de bani s-a răspândit prin toată casa. Coții ar putea să încerci o spargere. Ai face bine să mergi și să te uiți în toate încăpele din casă cu lumânarea. Hai, du-te, încuie totul. Prea bine, dacă așa vrei tu. Toate încăpelile, înțelegi? Și când termini să vii direct aici. Nu sta mult. Am indigestie. Asta de la mâncărurile diavolului. Ar fi trebuit să merg la biserică, dar mi-am vândut sufletul și nu-s prea fericit din pricina asta. Dacă voi merge la biserică, voi spune, Doamne, iartă-mă pe mine păcătos. Dar tot asta spuneam și când eram sărac. Și dacă acum că sunt bogat spun tot asta, care-i diferența? Când voi muri, nu voi mai fi îngropat în aur strălucitor și nici în diamante sclipitoare. Voi fi îngropat tot în pământul negru, la fel ca cel mai sărac cercetător. Oh, Doamne, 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 cu ce m-am ales devenind bogat în afara grijilor pentru bani? Când eram sărac, mă necăjeam că nu am nimic, iar acum, când sunt bogat, mă necăjesc că nu știu unde să ascund bani. Fie că ești bogat, fie că ești sărac, grijile sunt prezente tot timpul. Uneori când cânți, îți mai alungi îngrijorările. Am să cânt să mă audă toată lumea. Am să deschid fereastra. Toți să mă audă. Zafio Enefumurata Enefumurata Antors capul și nu mă recunoaște, și nu mă recunoaște. Și nu mă recunoaște. Ei, tu de acolo, turburi liniștea publică. La cine e acolo? Un polițai, turburi ordinea publică. Cine, eu? În viața mea n-am făcut așa ceva. Nimeni nu cântă în acest cartier, domnule. Și mai ales la fereastra deschisă. Dar unde se cântă în acest cartier? Probabil în baie. Niciodată n-am făcut baie. Și dacă aș fi făcut, ar fi fost ultimul loc din lume unde să cânt. Ce idee, care ai idiotă. Dacă veți merge în cartierul săracilor din oraș, veți auzi oamenii cântând pe stradă și în taverne. Dar aici nu! Aici niciodată, domnule, nu se face! Aici sunteți în înalta societate, sunteți gentlemen! Desigur, puteți cânta la biserică! Deci gentlemanii nu cântă niciodată în propriile lor cafe, doar în baie! Trebuie că le lipsește o doagă. Prea bine, atunci nu o să mai cânt! Mulțumesc, domnule! Noapte bună! Noapte bună! Totuși, îmi trebuie muzică. Să mă îndepărtez grijile astea. Am nevoie de muzică. Uite armonica asta. Muzica ei nu poate să deranjeze. Să audă toți și să se bucure. Hey!
dar de ce? Cum vezi, nu mai cânt din gură. N-aveți voie să cântați nici la armonică. În acest cartier nu. Gentlemanii nu cântă la armonică? În un felul acesta, domnule. Nu la fereastra deschisă, nu în cartierul acesta. Aici este foarte select. Ei cântă în băile lor sau la biserică? Râdeți de mine, domnule. În cartierele săracilor se cântă, recunoașteți, nu? Da, în taverne, dar nu în biserică, la armonică. În bisericile noastre orga sună întocmai ca o armonică. S-ar putea să fie așa, domnule, dar gentlemanii nu cântă niciodată la armonică în casele lor. Sau la fereastra deschisă. Mulțumesc, domnule. Am învățat o lecție care nu merită să fie învățată. Noapte bună, domnule! Noapte bună! Ce viață săracă au oamenii din cartierul ăsta. Fără muzică, fără... Iată-mă, spune-o! În sfârșit, ai venit. Da, dragule, și toate sunt în ordine. Am cercetat toate încăperile. Și am... Dar ce e asta? Ce porți pe tine? E, un neglijé? Un neglijé? Ce e aia, un neglijé? Ceva așa, un flecușteț pe care îl poartă doamnele în interior. În ocazii intime. În ocazii intime. Ei bine, ia să-ți aplic eu o pălmuță intimă și prietenească peste fund. A, nu fi prost crescut, scumpule. E atât de vulgar. Nu știi să te porți cu o doamnă. Gentlemenii diferiți au moduri diferite de a trata doamne diferite. Nu, dacă erai un gentleman, mi-ai fi sărutat mâna când am intrat în cameră. S-a sărut mâna? Bineînțeles. Și pe urmă? Oh, ce viață! Cu sărutul de mână, dar nu e normal! Se pare că nimic din ce e normal nu reprezintă bunele maniere. N-ai voie să cânți din gură, n-ai voie să cânți la armonică, n-ai voie nici să-i dai propriei tale soție o palmă peste fund. Dar nu vreau să-ți sărut mâna! Mâna ta arată de parcă n-ar fi făcut niciun fel de muncă cinstită în întreaga ei viață. Tu nu ai nimic, nimic nu ai ce a avut Maria mea. Cu excepția unor puternice duhori de parfum de artificiale. Asta e tot ceea ce ești. Și tu ești un om de rând, un mojic. Am fost adus aici de pretenții false. Nu voi sta, nu voi mai sta. Ești deplorabil, deplorabil. Dacă se va mai înapoi aici, o arunc pe fereastră. Feodor Panteleici Nilov, eu mi-am îndeplinit partea mea din tocmeală. Asta e ceea ce crezi dumneata? Te-ai cerut să te fac bogat, te-am făcut. Mi-ai cerut tot ce ți-ar place să mănânci din mâncărurile bogaților, ți le-am procurat. Mi-ai cerut atâta vodcă cât ai putea tu să bei, ți-am pus-o la dispoziție. Ai dorit o femeie care să miroase frumos. A parfum. Ai avut-o. Târg, ai spus? Târg? Gâsca dumitale mi-a provocat indigestie, iar femeia dumitale m-a umplut de bol. Ea m-a făcut să înțeleg ce fel de comoară am în Maria mea. Oh. Cât despre bani, păzitul lor ar fi de ajuns să-mi dea nervii peste cap. Târg? O excrocherie. Ascultă! Cu mine să nu încerci jocul ăsta. No. Vino imediat cu mine. No. Vino imediat cu mine! Vino cu mine! Hei! Scoală, n-auzi! Scoală, bețivule, scoală! Prostule! Ce s-a întâmplat? Unde sunt? La dracu! Bă, trebuie că m-a țipit și am visat. Ola! Dumneata, cine ești? Cine dracu vrei să fiu? Sunt clientul tău din strada acolo, Colnui, afurisit de bețiv ce ești. Dacă nu vedeam când am venit, s-ar fi zis cu tine. Oh, e o duhoare de gaz aici. De ce s-a întâmplat? Te-ai îmbătat și probabil că ai răsturnat lampa. Dacă nu veneam eu, ar fi ars împreună cu toată casa.
Iar eu m-aș fi ridicat în fum la ceruri. Da, dar și ghetele mele la fel. Asta e mult mai important. Unde sunt ghetele, a? Unde? Le-ai terminat? Le-ai de 2 săptămâni. Da, una din ele e gata. Și cealaltă? Vă rog, dați-mi 5 minute. 5 minute. Mi-l-ai promis pentru săptămâna trecută. O voi termina acum. Mai am doar câteva împunsături și le puteți lua la plecare pe amândouă. Vă rog. Dacă n-ai băiat atât de mult și n-ai adormit atât de des, ai putea să fii un om bogat. Dar ce vă face să credeți că aș dori să fiu un om bogat? Ce te fac? Orice om ar vrea să fie mai bogat decât este. Dumneavoastră sunteți un om bogat? Nu încă, dar voi fi. Cu ce vă ocupați? Fac medicamente și droguri. Nu sunt bogat încă, dar așteaptă mai, așteaptă. Ascultați-mi sfatul, domnule. Am simțit gustul bogăției. Un gust al ei, nimic mai mult. Dar a fost destul. N-am fost deloc mai fericit când am fost bogat decât sunt acum. Auzi, când voi avea nevoie de sfaturile unui cizmar, oricât de prețioase ar fi... Nu râde, domnule, nu râde. Să vii la mine și le vei primi. Și ce am să fac chiar în momentul în care voi termina gheata dumneavoastră? Nu. Și n-aș putea spune că mă interesează. Când am să termin gheata, mă voi scula, mă voi spăla și voi merge la biserică. În drumul meu voi vedea trăsuri și sânii cu carpete din piele de urs. Voi vedea negustori bogați și domn și doamne minunate, dar și oameni sărmani, așa ca mine, târșindu-și picioarele prin zăpadă. Unii se pot plimba în trăsurile lor și pot mânca 8 mese la rând fără să capete indigestie. Alții pot cânta cât îi ține pieptul fără a fi întrerupți. Unii pot cânta la armonică, iar alții nu. Unii pot avea soții frumoase mirosind la parfum, alții nu. Dar ei cu toții o duc la fel de prost sau la fel de bine ca și mine, deoarece pe toți ne așteaptă aceeași soartă, mormântul. În cele din urmă, suntem toți egali, bogat și sărac, prinț și cerșetor. Așa că, atâta cât trăiești, apucă-te și fă ce ai de făcut și fii mulțumit, pentru că singurul lucru care contează e sufletul tău. Viața, odată și odată, ia sfârșit. Dar sufletul tău va continua veșnic să existe. Și nimic, dar absolut nimic nu există în viață care să valoreze măcar cât o fărâmă din sufletul tău. Ați ascultat Cizmarul și Diavolul, comedie de Norman Ginsbury, după o povestire de Anton Pavlovich Cehov. Traducere și adaptare radiofonică de Alexandru Martin. Distribuția a fost următoarea: Nilov, George Constantin; Maria, Rodica Sanda Țuțuianu; clientul, Dragoș Păslaru; camerista, Ruxandra Sireteanu; valetul, Virgil Ogășanu; femeia, Camelia Zorlescu. În alte roluri, Boris Petrov, Ion Chelaru, Violeta Berbiuc, Nicolae Crișu, Gheorghe Pufulete, Dan Bobe, Ilie Gabriel. Asistența tehnică, Nina Dinescu. Regia de studio, Janina Dicu. Regia muzicală, Nicolae Neagoe. Regia tehnică, inginer Tatiana Andrejcic. Regia artistică, Leonard Popovici.